O zi de nuntă. La unirea acestor doi, care sunt sărbătoriți, tuturor vă spun acum, fiți cu noi bineveniți. Când de bine ați găsit, frați, prieteni, domnișoare, să veniți aici cu noi, la această sărbătoare, unde, din grădina noastră, încă o floare este ruptă, fiindcă Daniel a luat-o, el cu ea să facă nuntă. Ea să fie lui soție, după cum i-a fost aleasă, ca acum, cu bucurie, să vedem și noi mireasă. Dar acum, mireasă dragă, te rugăm să fii atentă, căci la tema neascultării multă lume corigentă. Să nu uiți că o soție care este credincioasă își ascultă soțul Domnul, făcând viața mai frumoasă. El te îndeamnă să nu uiți și mereu frumos îți cere să-ți asculți iubitul soț, nu de teamă, ci plăcere. O nevastă ca și aceasta, soțul spre păcat nu-și trage, însă timp își poate face ca împreună să se roage. Iar de soțul ei nu poate, ca să fie blând, umil, ea e tandră și înțeleaptă, cum fusese Abigail. Dar n-am vrea, iubite mire, să te simți cumva uitat, ca și cum numai mireasa are multe de învățat. Ea, Livia, ce-ți va fi de acum soție, ar dori să vadă în tine soțul care ei să fie. Partenerul cel atent, ce cu drag o protejează și care plin și de tandrețe și la greu încurajează. Ea dorește în tine soțul care face sacrificii și o iartă la nevoie, fără să ieși revicii. De iertăm, cum zice Domnul prin cuvântul din Scriptură, este pentru noi aceasta unitatea de măsură. Dacă veți umbla în Domnul și în El veți fi tot una, nu vei fi nici tu ca zbirul, dar nici acum va stăpâna. Nu vă veți vorbi la frați, la prieteni sau la rude, care nu vor fi să ajute, dar vă vor vorbi și o râde. Voi să-i spuneți lui Iisus și necazul și durerea, fiind singurul măsură să-și reverse mângâierea. Iar iubirea, care este un fragment din infinit, va vedea să mergeți bine cu căminul împlinit. Stăm acum și vă privim cât de mult vă bucurați și dorim ca totdeauna în Hristos să vă îmbrăcați. El va fi scutul vieții, ce din doi va face unul, după cum o să decideți să vă fie El stăpânul. Rămâneți pe calea strâmtă, tot în strai de sărbătoare, să se vadă în jurul vostru o pereche încântătoare. Rămâi scumpa noastră soră, să-ți urmezi de alesul mire, chiar de-ar fi să plângă unii pentru această despărțire. Fii o mamă, fii estera, revărsând în jur lumină, fii soția devotată, dovedind că ești creștină. Iar ție, scumpe mire, îți dorim ca din iubire să revești pe altarul vieții tot mai multă dăruire. Să-ți iubești de-a ta soție, cum făcuse și Isaac. Izbutim pe drumul vieții tot mai mult să fii pe plac. În necazuri și ispite, Domnul facă să o iubești și așa în căminul vostru tot ce ai să-i dăruiești. În Hristos să fiți uniți, împletiți cu strâns temei, ca să fiți pe baricadă nu doar unul, ci tu trei. Iar acum, la încheiere, sărbătorii celor doi, am dorit lui Dumnezeu să ne închinăm și noi. Într-un duh de reverență, noi să-i spunem respectos, Tatăl nostru cel din ceruri, noi îți mulțumim frumos, fiindcă ai fost aici cu noi la această sărbătoare, revărsând peste adunare har și binecuvântare. Amin.